Să ne asigurăm cumva că nu vine nimeni. Mă, dar ce geamuri am și eu, s-a terminat, frate. Cel mai... Wow. Înainte să înceapă acest episod, vreau să vă anunț că am încălcat o singură dată legea în acest episod și vreau să spuneți în comentarii la ce fază credeți că am încălcat eu legea, să văd cine ghicește, o să primească o inimioară, să înceapă clip. Salut de troll, eu sunt Andrei și pe Alexi la un nou episod. De această dată ne jucăm GTA 5 și o să încercăm să facem un challenge super mișto, să nu încălcăm absolut nicio lege în GTA 5, guys. O să fie destul de greu, presupun, pentru că efectiv numele jocului se numește Marele Jaf Auto, adică e deja o ilegalitate. Jocul este făcut ca să încalci legi, dar să vedem dacă reușim sau nu. Vreau să spuneți în comentarii dacă cumva credeți că încalc vreo lege în acest episod. Haideți să intrăm în mașina noastră, ne jucăm cu volanul, deci o să fie super, super mișto, pentru că o să fie totul exact ca în viața reală. Vedeți, mașina nu a pornit, noi am intrat în mașină, dar nu a pornit mașina, pentru că eu trebuie să-i bag cheia ca să o pornim. Haideți să ne punem în first person ca să fim și mai realiști. Vedem aici bordul de la mașina noastră și o să ne ducem mai întâi să ne îmbrăcăm, pentru că arătăm foarte nașpa, avem doar un maio pe noi, suntem vai de capul nostru. Haideți să-i dăm drumul, băgăm cheia. Bam, uite cum fumace, uite. Hați, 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 bine. Băgăm mâna întâia și am pornit, avem și semnal. Pentru că aici trebuie să facem stânga, cred că. Pentru că ne ducem la magazinul ăsta de îmbrăcăminte de aici, să ne luăm niște haine, guys. Trebuie să ne asigurăm cumva că nu vine nimeni. Mă, dar ce geamuri am și eu, s-a terminat, frate. Cel mai... Wow. Well, am apăsat click dreapta, nu credeam că dă un pumn la geam. Bine, treaba asta nu înseamnă că n-am respectat legile. Uite, acum e un stop, ne oprim și ne asigurăm. Perfect, și o dăm în față. Nu e ca și cum aș fi încălcat o lege, doar că am avut eu puține probleme de sănătate și am început să dau cu pumnul în geam. Nu e problemă, sperăm să nu se mai întâmple. Michael are puțin așa nervi, dar nu e problemă. Ne ducem în față și avem primul semafor care deja e verde și nu trebuie să mai facem absolut nimic decât să ne ducem. Deci să-mi spuneți în comentarii dacă cumva credeți că fac cumva vreo ilegalitate și m-am încadrat prost. Deja m-am încadrat prost. Well, cred că o să fac o nefăcută. Dă în spate ca să fie legal. Poate e legal așa. Bam, dăm semnal și ne încadrăm aici pe banda asta. Gata, frate, no dai. Pentru că acolo, vedeți voi, era obligatoriu la stânga și noi trebuie să luăm tot înainte. Și am fi încălcat legea, ok? Deci încercăm să nu încălcăm niciun fel de lege. Uite-l pe ăsta, ce nervos e. Bă, stai că-ți face galben. Bă, a fost la mustață, am plecat pe galben. Nu știu cum să vă zic, dar am plecat la galben. Haideți, facem așa. E verde pentru noi dacă vrem să ne facem stânga, așa că... Doi de repede, repede, repede. Hai, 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 perfect. Tragem aici pe dreapta și frumos aici ne oprim. Gata, guys, a fost o mică excursie cu mașina, dar o să mai luăm imediat. Dar trebuie să ne ducem să ne îmbrăcăm, pentru că uitați-vă cum arătăm. Adică avem pantalon de stofă cu maieu? What? Dai și mie ceva de îmbrăcat? Nu? Uite de aici, nu pot să-mi iau un outfit. Sweet. Aole, astea sunt numai de stofă. Nu-mi plac de-astea așa la costum, nu-mi place. Pleacă de aici că vreau să mă îmbrac ca un om normal. Nu mă duc aici acum să mă duc la nuntă. Make sure you come back, sigur. Așa, și că tot așteptăm la roșu. Guys, nu uitați, dați mi acolo pe butonul de like. Peste 1500 like-uri dacă mai vreți să vedeți episoade de GTA 5. Mă gândeam pentru următorul clip să văd cât pot să supraviețuiesc într-o mașină normală urmărit de poliție cu volanul. Pentru că este foarte greu să conduci cu volanul în jocul ăsta și ar fi un challenge destul de interesant. A intrat cumva cineva în spatele meu? Vă bate joc din... Mamă, alt roșu, mă. Să respezi regulile în GTA 5 e, să zicem, distractiv. Iută-l pe ăsta. Băi! Ok, n-am vrut să fac asta. Era de jucărie, s-au speriat așa degeaba că era de jucărie. Era de jucărie, boss. N-am încălcat nicio lege, te rog eu mult. Facem aici stânga? Da, aici facem stânga, e verde, dă-i mai tare, Andrei, că nu mai am gândit să mai stau și la ăsta. Facem aici dreapta, cedează trecerea, avem și stop, hai să ne oprim. Vedem dacă vine cineva, nu vine nimeni, abia vedem ceva prin geamurile noastre, s-a terminat. Oprim semnalul și o dăm. Băi, destul de fun așa să respezi regulile când ai volan și ți instalezi modul ăsta cu volanul. Chiar e mișto. Nu știu, mi se pare destul de interesant așa să respezi regulile în GTA 5, în jocul în care nu respezi regulile de obicei. Băi, e verde. Ăsta a dormit la volan? Băi, nenea. Băi, e prăjit la cap și acum trebuie să stau că e roșu, nu?
Wow, dude. Gata, mă, e verde. Dă-i. De ce ăsta a trecut pe roșu, mă? Ui. Ăla a trecut pe roșu. Aolo, alt roșu. Bă, mă ia cu capă, bă. Cred că m-am încadrat bine. Oh, shit. Noi nu prea știu legislația americană, dar aici e obligatoriu la dreapta, din câte se pare. Și la roșu poți să faci dreapta. Da, da, da. Când se pune verde, o să mă încadrez pe banda aia, așa e, n-am ce să fac. Hai să fac cu verde. Hai, dă-i, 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 dă-mi și un semnal. Haide, frate, dă-i. Dă-i, mă! Ai dormit la volan, adevărat te zic. Ia uite-i pe ăștia, bă! Bă, ăsta, camionul ăsta e cam bătut în cap, bă. Ce ai, tata, ai nervi? Ia uite și pe ăsta, bă! Eu încerc să respect legii aici, bă, e GTA 5. Nici nu s-a făcut noapte până am ajuns eu aici. Hai să mă opresc aici repede în parcarea asta. Am asigurat în oglindă, sigur nu punea la mai repede decât mine. Hai să mă opresc și eu la parcarea asta aici. Bam. Coborâm. Și sper că aici să aibă ceva cu care pot să mă îmbrac și eu ca lumea. Să rămână. Aveți... Ce interviu, mă? Hai că ne luăm un dăsta așa. Să mor. Haine normale n-aveți și voi, bă? Blackjack, ce naiba e asta? Gata, mă, hai că măcar acum arăt mai normal. Hai că mai zăpăci de cap, am dat aici, am spart toți banii. Bă, mai ok, oricum, decât cum eram înainte. Hai, dă-i tată în față. Acum că ne-am costumat cum trebuie și că se lasă seara, o să vreau să mă duc în parcul de distracții, la roller coaster. Să vedem cât de mult facem până acolo, cred că până ajungem acolo se face dimineață cu traficul ăsta din Los Santos. Dar rămâne de văzut ce o să se întâmple. Hai, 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 dă-i, dă-i așa. Oh, oh. Era astea au stâlpul ăsta. Hai să mă pun și eu first person ca să văd ceva. Și haide. Eu văd verde, nu știu, n-am mai dat niciun semnal. Lăsați-mă în pace că mă doare cap. Hai, dă-i frate tu în fața mea că e... ai prioritate. Bam, bam. Și acum roșu, evident că roșu. Evident că roșu, ce te așteptai să fie verde? E roșu, dar pot să fac dreapta aici. Verde, verde, verde. Dă-i tare, trebuie să respectăm și limita. Oh, alon. Bă, nu mai pot. O, uite ce mașină are nebunul, pă bune, care mașină mișto. Ok, asta a dormit pe el. O, cam ba, piciorul în tine, dacă nu te miști, mă mișc eu. O, uite. Pentru că urcăm pe autostradă, roșu, dar pot să fac dreapta, dar trebuie să-i dăm prioritate la asta. Pentru că în America poți să faci treaba asta, deci respect regulile. Am dat prioritate la pieton și acum mor pe autostradă. Bine, bă! Păi, deci s-a făcut... cât e ceasul? Deja 10! Am plecat de la magazinul ăla când era, cred că, 8. Paolo! Ah, no! Trebuie să ne op... Paolo, trebuie să deja să cobor. Hai că am mers mult și eu cu... Ha, am mers și eu mult pe autostradă. M-am bucurat și eu. Da, da, da. E bine, e bine. Dă-i pe aici. Verde! Galben, nu mă interesează, dă-te de aici. Gat. Ho, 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 ho. Am stop aici. Fix înainte de parcul de distracție am stop. Trebuie să mă asigur să nu vină nimeni. Bă, ăștia au roșu? Gat, pot să mă duc. În sfârșit am ajuns la parcul de distracție. Cât e ceasul? 11 deja. E chill, guys, nu este problemă. Vreau ca cine a ajuns până la minută să scrie în comentarii parc de distracții. Haide să ne distrăm aici în parcul ăsta de distracții. Și să-mi spuneți în comentarii dacă cumva am încălcat sau nu vreo lege. Aolo, n-avem voie să parcăm pe locul de handicapați. Ne ducem în spate, bă, în spate. Ne-am următorul. În spate, mulțumesc. Dă-i în față. Și parcăm, uite aici. Locul ăsta e bun. Perfect. A, ăsta nu e locul, ăsta nu e loc de parcare. Ăsta sigur e loc de parcare. Bam. Hai să coborâm. Mamă, cât am luat. Cât am făcut până aici, cât este ceasul, mă? 11 și 18 minute. Vreau ca cine a ajuns la minutul ăsta să zică parc de distracții în comentarii. Să văd cine a ajuns până la minutul ăsta în comentarii și să primească acolo o inimă. Să-i dăm drumul la treabă aici, la roller coaster aici direct. Bă, ce aveți, mă, de țipați așa? Gata, mă. Holy, mă, mă! S-a terminat, bă!
What the fuck? Puțin așa parcă, oh! Bine, mamă, pa... Și impresia-i zici că te duci în ocean, ești, bă? Mamă! Dar ce urlă ăștia în spate, bă? Gata, mă, m-au urlați așa. Și gata? Gata, guys. Ăsta a fost și roller coaster. I love roller coaster, eu ce zice Michael. Gata, m-a scăpat de $15 asta. Bă, nu o să mă dau cu treaba asta pentru că este foarte boring. Uite ce frumos e pe aici, frate. Ce ai mai jur așa? Foarte liniștitor e pe aici, frate. 12:30, deci am început episodul ăsta pe la 3 în joc. Și acum e 12:30, am stat mult în trafic. Deci, guys, cam am văzut cu acest clip. Nu uitați, dați-vă acolo pe butonul de like dacă vreți să vedeți cât de mult putem rezista urmăriți de poliție cu volanul. Să strângem peste 1500 de like-uri. Eu am fost Andrei, nu uitați de subscribe și clopoțel. Și pe viitor, v-am salutat, bye bye.